Mulțumesc, domnule președinte. Declarația mea politică se intitulează Cătălin Predoiu de la Justiție deghizat în creștin. Stimate domnule președinte, stimați colegi, am trăit să o vedem și pe asta. Ministrul Justiției face lobby așa zisei biserici sataniste din România. Așa se traduce invitația la dialog pe care domnul Cătălin Predoiu i-a adresat-o unui tânăr rătăcit, al cărui nume nici măcar nu merită pomenit, în vederea promovării valorilor sataniste în România. Valori sataniste, atunci. Mă gândeam că domnul Predoiu are treburi mai importante, cum ar fi promovarea legilor justiției și a legilor de modificare a codului penal, respectiv a codului de procedură penală, astfel încât acestea să fie adoptate în Parlament până la data de 31 martie. Anul acesta, nu la. Dar nu, reforma justiției este prioritatea ministrului. Nu reforma justiției este prioritatea ministrului, speță, așa cum bine i-au observat colegii de la USR, ci legalizarea satanismului în România este prioritatea dumneavoastră. Stimate domnule sinistru, căci mi se potrivește mai bine această denumire, pentru religia creștină, indiferent de confesiune, satanismul este echivalentul unei amenințări de tip terorist. Legalizarea oricărei forme de organizare de tip satanist în România este similară cu legalizarea unei celule ISIS sau Al-Qaeda. Acestea fiind gata oricând să atace religia creștină și pe practicanții ei. Este inadmisibil cum vă găsiți timp pentru a dialoga cu toți dezaxații, dar cu cetățenii nezrăsăciți de justiția română pe care o conduceți? Nu. Este inadmisibil diligența cu care ministerul pe care îl conduceți a eliberat rezervarea denumirii pentru platforma Pagan Acceptance, în timp ce reforma justiției așteaptă. Domnule sinistru Predoiu, în anul 2014, îi atrăgeați atenția domnului Ponta de la ortodox la ortodox că nu este corect să implice Biserica Ortodoxă în campania parlamentară, în alegerilor parlamentare. Vă întreb dacă Ponta era un bun creștin sau nu era atunci. Cum este acel ministru al justiției care facilitează apariția Bisericii Sataniste pe teritoriul României? Cum se numește acel ministru care în plin post al Paștelui lovește în Biserica Ortodoxă Română, dar și în celelalte confesiuni creștine? Oricum, mai creștin nu se numește. Ce speranță să mai avem de la o justiție condusă de un individ care face culoar satanismului în România? Niciuna. Dar trebuie să vă fie rușine de părinții care v-au dus la botez, domnule ministru, pentru obiectul pe care l-aveți și la care cred că n-ați mai fost de mult. Dar mai ales ar trebui să vă fie rușine de Mântuitorul nostru, Domnul Iisus Hristos, care acum în postul Paștelui ne pregătim sufletește să ne apropiem de sărbătoarea Sfânta Învierii. Deputat Dumitru Viorel Focșa, Aur Constanța. Vă mulțumesc, domnule deputat. Am fost depusă declarație în scris de la